Pentru mine el a plâns.
lungă pentru mine, el a plâns. Cine e fără Hristos calcă numai drum pietros, umblă numai pe noptat, chinuit și apăsat, și nici stă și nici sosește, numai viața-și chinuiește. Pentru cel fără Hristos, tot ce vede-i dușmănos, câmpul lângea amărât, cerul tace mohorât, toate zboale și străine, și când pleacă și când vine, celui fără Dumnezeu, tot ce-i vine este greu. Câte stele, toate-i pierd și rămâne fără cer. Cât trăiește și cât moare, n-are niciun strop de soare. Omule fără Hristos, nu mai fi necredincios, smulge-te din foc acum, până n-ai ajuns la scrum. Caută calea luminată, până poate fi aflată. Și pe rând,
Fiul ei cel
sfimau în corona. Între doi tâlhari m-am pus, eu am suspinat și-am plâns. O, vai, Ierusalime! Iar măicuța stă de față, îl ia pe Iisus în braț. De unde vii, Doamne? Din ce veac? Iisus a dus linul un deget la gură și mi-a făcut semn să tac. S-a așezat lângă mine pe rogojină. Punem pe răni mâna ta, pe glezne avea urme de cuie și rugină, parcă purtase lanțuri cândva. Oftând și-a întins truditele oase pe rogoșina mea cu libărci, luna lumina, dar zăbrelele groase lungeau pe zăpada lui vărci. Părea celula munte. Părea căpățâna și mișunau păduc și cuzgan. Am simțit cum cade tâmpla pe mână și am adormit o mie de ani. Când m-am deșteptat din afunda genună, miroseau paiele a trandafir. Eram în celulă și era lună, numai Iisus nu era nicăieri. Am întins mâinile, nimeni, tăcere, am întrebat zidul, niciun răspuns. Doar razele rece ascuțite în unghiere cu surița lor m-au străpuns. Unde ești, Doamne? Am urlat la zăbrele. Din lună venea fum de cățui, m-am pipăit și
pe mâinile mele, am găsit urmele cuielor lui. Oh.
Doamne,
te răstignesc pe tine.
destul. Oprește, Doamne, căderea. Sau poate degeaba mă rog că lumea ți-a scăpat din mâini și aștepți ca și mine să se plinească minunea. La început ai spus să se facă lumină și s-a făcut. Azi lumea se neacă și așteaptă de la tine lumină și lumina nu vine. Odată ai spus să se retragă apele și la porunca ta apele s-au retras. Azi lumea se neacă și așteaptă de la tine cuvântul și cuvântul nu vine. Oprește, Doamne, căderea. Poruncește să se facă lumină, să se retragă apele răului și dacă e nevoie, ia-ți crucea și urcă din nou pe Golgota. Căci se găsesc și acum și ucenici să te vândă și preot să-ți pune cunună de spini și tâlharul să te însoțească și cine să te împungă între coaste ca să primească binecuvântare. Sau poate degeaba mă rog că lumea ți-a scăpat din mâini și aștepți ca și mine să se plinească minunea. Lumina, lumina.
să vezi pădurea, să asculți lângă izvor, să auzi ce spune o floare, un cocor, fă-ți timp pe un munte seara, stând singur, să te rogi, fă-ți timp frumoase amintiri de ursă în voci, fă-ți timp să stai cu mama, cu tatăl tău, bătrân, fă-ți timp de o vorbă bună, de o coajă pentru căi. Întrecerea grăbită prin lume către veci, fă-ți timp măcar o clipă să vezi pe unde treci. Fă-ți timp să fii aproape de cei iubiți, voios, fă-ți timp să fii și al casei și în slujba lui Hristos. Fă-ți timp să guști frumosul din tot ce-i curat. Fă-ți timp căci ești de multe misteri înconjurat. Fă-ți timp cu orice taină și adevăr să stai. Fă-ți timp, căci toate acestea au inimă, au grad. Fă-ți timp să asculți la toate, din toate să înveți. Fă-ți timp să dai vieții adevăratul sens. Fă-ți timp acum să știi zadarnic ai să plângi comoara risipită a vieții, nu mai strângi. Ați Hristos a înviat,
Și în acest an să ne revedem. Vă mulțumim pentru că ați răspuns invitației noastre. Mulțumesc, domnule primar, pentru că ne-ați mijlocit întâlnirea cu publicul din Cimeu Silvaniei. Mulțumim pentru că ne-ați sprijinit în a organiza acest eveniment. Mă bucur că sunteți alături de artă, alături de artiști, alături de cetățenii dumneavoastră. Dragii mei, să dea Dumnezeu ca sărbătorile pascale să ne găsească sănătoși și voioși. Să dea Dumnezeu ca prin învierea lui Iisus Hristos și în sufletele noastre să găsim mai multă bucurie, dragoste și iubire pentru cei de lângă noi. Putem, avem puterea. Prin voia lui Dumnezeu, să ne iubim și să ne prețuim. Dumnezeu să vă dea sănătate, sărbători frumoase și vă mulțumim că ați fost alături de sufletele noastre. Doamne ajută!